poți să te omori. Dacă am ieșit din capul meu, ferească Dumnezeu. Dacă era ăsta, se ducea peste el și uita din Sorin, uita de tot. Ăsta se ducea și îl omora. Eu l-am înjurat, rasă, familie, tot. Și am trecut și am intrat, m-am liniștit. M-am liniștit. Că și el a stat acolo cu Sorin, în frizerie. Că dacă intra în timpul ăla nebuneam. Dacă tanti, eu nu ce păzi, ce s-a întâmplat? Lasă-mă, vrei, să rămână, iartă-mă că sunt nervos. Lasă-mă, că sunt nervos. Bă, când sună frizerie, el a deschis. Mă mâncați și face chestia aia. Mă, ce pula mea, vreau să scut ușa asta, mă bagă în panic. Nu se facă. Bă, nu se facă. Să mură de mine. O glumit el, ba, omul se glumească. Și a permis-o, aiurea. Eu am acceptat. Nu te nimeni. Dar știi cum putea să fie în seara asta? La somn. Mă, dar ce cu ăsta de doar în viața? Când ai venit, putea să ai 3-4 ore de somn. Lasă-l, mă, dreacă, că e moldovean, dar nu. Dar a făcut-o penal. A făcut-o penal de tremura, ești nebun. Să-l ferească Dumnezeu să mai facă vreodată de-astea, că știi cum ți-l pun. Cu șansa al cămul ăla de care trage el. Acolo îl pun. Îi pun și ștreagul de mici. Arăți-mă, ule, cu mâinul ăla. Eu ăla măcar ne filmează. Ia, spune melodia care vrei să pun.